Draga mea, nu o să-ți vină să crezi. Sunt la Swiss Optic pentru un consult oftalmologic și au o ofertă genială. Dacă vii cu cineva drag, primești 20% reducere la comanda finală pentru ochelari. M-am gândit să ne bucurăm împreună de această oportunitate. Ce zici de ramele astea? Sunt atât de multe modele superbe, încât chiar nu știu pe care să le aleg. Mai spune-mi, cum este această ofertă? Este una foarte avantajoasă. Dacă ne cumpărăm împreună, fiecare câte o ramă de ochelari, beneficiem de 20% reducere din comanda finală. Am plecat amândouă cu zâmbetul pe buze de la Swiss Optic. Pentru noi, ochelarii nu sunt doar o alegere, devin un stil de viață. Iar Swiss Optic, pentru noi, a fost alegerea perfectă. Poți să te programezi online pe www.swissoptic.ro. Povestea ta poate să prindă contur alături de noi.